prima ediție a interviurilor PS News în format nou. Avem onoarea să-l avem alături de noi pe excelența sa, domnul Dan Mihalache, ambasadorul României la Londra. Bine ați venit, domnule Dan Mihalache. Bine v-am găsit și succes noului format, înțeleg. Vă mulțumesc, sunteți pregătit, da, Blitzkrieg. Este pentru și pentru spectatorii noștri să prezentăm. Este un interviu în două părți. Prima parte Blitzkrieg sau Fulger, cum i-am zis noi. Cinci întrebări, aveți 5 minute pentru răspunsuri. Vi le puteți gestiona cum vreți. Poate fi un răspuns cu da sau nu și atunci la următoarea întrebare automat beneficiați de mai mult timp. Totul este să fim cât mai aproape de scopul propus. După care, partea a doua, sigur, mai pe larg, în care putem dezbate inclusiv chestiuni din primele cinci întrebări. Motiv pentru care vă propun să începem. Prima întrebare. Se leagă de Brexit. A fost o informație care a bulversat toată Europa, dar inclusiv pe români, mai ales pe cei care au acolo o activitate, au rude, își doresc să muncească acolo. Ce credeți că se va întâmpla cu în momentul ruperii efective a Marii Britanii de către Uniunea Europeană? Vom călători cu vize? Vom fi obligați să luăm acasă românii? Care este profeția dumneavoastră? Bun, aici sunt mai multe lucruri de spus. În primul rând, rezultatul referendumului din Marea Britanie a creat, mai ales în comunitatea românească, un sentiment de insecuritate și de incertitudine. Noi am primit întrebări de tipul acesta foarte multe la ambasada României. A existat și o zvonistică aferentă, știți cum e lumea când nu are certitudine și creează ipoteze. Deocamdată, și asta trebuie să știe toți cei care ne privesc, lucrurile stau la fel ca și înainte de 23 iunie, din punct de vedere al statutului românilor, cetățeni europeni care lucrează în străinătate. Nu este, cel puțin deocamdată, foarte limpede către ce formulă se vor orienta autoritățile britanice pentru a pune în aplicare rezultatul referendumului. Adică, din punct de vedere legal, Marea Britanie este încă în Uniunea Europeană, chiar dacă din punct de vedere politic, iată, e o diferență de statut, iar cetățenii europeni au drepturile și obligațiile derivate din tratatele de asociere în calitatea de membru al Uniunii Europene. Sunt pe piață ipoteze foarte diferite. E o dezbatere care se poartă în Marea Britanie pe tema operaționalizării, să spun așa, acestui Brexit din punct de vedere al liberei circulații, cu foarte multe variante. Unii discută de, să spun așa, o dată a închiderii, de la care se trage linie și se spune de acum înainte va fi altfel regimul liberei circulații. Unii au avansat ca această dată a închiderii să fie data referendumului. Alții au spus nu, va fi data la care Marea Britanie activează în mod formal articolul 50, cel care vorbește despre articolul 50 care trebuie invocat pentru a demara procesul de ieșire efectiv. Alții spun nu. Data închiderii, ca să spun așa, trebuie să fie data finală, data la care, într-adevăr, și din punct de vedere legal, Marea Britanie nu mai este parte a Uniunii Europene. În mod evident, cetățenii români care și-au reglementat relațiile, raporturile cu statul britanic, care au un permis de reședință acolo, nu vor avea, cred, niciun fel de probleme, deci nu
se va pune problema punerii sub semnul întrebării a statutului lor. Mai complicat va fi pentru cei care trăiesc, să spunem așa, într-o zonă de incertitudine, pentru cei care nu au reglementată legal situația, pentru cei care nu au contracte de muncă stabile, probabil că va fi și o anumită modificare a legislației. Deocamdată, însă, repet, nu există un punct de vedere conturat la nivelul autorităților britanice, ci foarte multe idei pe piață. Ceea ce eu aș recomanda tuturor românilor care pot să facă acest lucru și care doresc să rămână să muncească în Marea Britanie este să demareze cât mai urgent procedurile pentru a dobândi un statut legal în raport cu statul britanic. O prognoză optimistă, să spunem, pentru acest subiect. A doua întrebare. Nu e neapărat o prognoză optimistă. E constatarea unei stări de fapt. Pentru că, așa cum arată cel puțin lucrurile acum, o anumită modificare a regimului imigrației va trebui să existe, pentru că elita politică britanică va trebui să dea cumva satisfacție celor care au votat Brexit-ul, mai ales pe tema imigrației. Episodul Sky News, unul care ne-a afectat în mod direct ca țară, au existat mai multe scenarii, unele spun că a fost un episod izolat, neastră ați spus că poate fi parte chiar a unei, eu știu, strategii, povestea asta. Cum se vede astăzi? A fost un caz izolat? O televiziune a vrut să obțină ceva spectaculos, punct, și a găsit și oameni pe care să-i plătească? Sau a fost un pic mai mult în toată povestea asta? Eu cred că în momentul de față suntem la jumătatea drumului în ceea ce privește Sky News și ca atare prefer să nu fac foarte multe speculații, ci să mă țin strict de constatările pe care Direcția de Investigare a Crimei Organizate și Terorismului, DICOT-ul, le-a făcut, care sunt formalizate într-un rechizitoriu și care au fost înaintate deja și autorităților britanice sub forma unei comisii rogatorii. Autoritățile britanice, în speță ceea ce este la ei Home Department, mă rog, Ministerul de Interne, vor operaționaliza această comisie rogatorie, vor pune întrebările inclusiv cetățenilor britanici participanți la această operațiune, că eu o văd mai degrabă ca operațiune. De asemenea, aștept cu foarte mult interes momentul în care autoritatea similară cu ceea ce avem noi, Consiliul Național al Audiovizualului, Ofcom se cheamă în Marea Britanie, va judeca un număr de plângeri care au fost făcute inclusiv de către noi, de către ambasadă, în legătură cu acest caz. Dar, sigur, asta nu înseamnă că trebuie să credem neapărat în coincidențe. E în mod evident din declarații, poze și alte materiale probatorii o făcătură ceea ce a fost acolo și de regulă o făcătură trebuie să aibă un obiectiv. Iar obiectivul a fost în mod evident punerea în discuție a capacității României de a fi furnizor de securitate, de a-și controla granițele, de a controla rețelele de trafic de armament, ceea ce știm că nu corespunde adevărului. Și culmea, și autoritățile britanice, dacă vorbim de autorități, știu foarte bine, pentru că au o bună cooperare cu autoritățile polițienești și cu serviciile de informații române. Haideți să ne mutăm un pic și în zona amioritică și v-aș întreba dacă mai credeți în guvernul tehnocrat și în capacitatea acestuia de a ridica țara acolo unde toți românii vor, și a doua parte a întrebării, dacă vedeți un scenariu plauzibil acesta aruncat pe piață, cum că cel puțin o parte din actualii miniștri ar putea intra în politică la toamnă.
sau după alegerile de la toamnă. Acum, eu cred că mă întrebați asta nu ca și ambasador al ca și politician, sigur. Nici nu mai sunt politician, mă puteți întreba eventual fost expert sau ca observator al ca observator, scenei politice. Guvernul tehnocrat a fost un experiment. Vă întreb până la urmă și ca român vă întreb. Vă întreb dacă dumneavoastră credeți în guvernul tehnocrat. Deocamdată, pe obiectivele asumate ca și un guvern de tranziție până la alegeri, n-am motive să nu cred în acest guvern. Pot să am eventual unele observații legate de comunicarea publică sau de o anumită ordine de priorități. Dar astea sunt secundare. Ceea ce vreau eu însă să vă spun este că recepția guvernului în diverse medii, eu vorbesc aici de Marea Britanie, fie că e vorba de zona guvernamentală, fie că este vorba despre mediul de business, a fost și este extrem de pozitivă. Toate, să spun așa, contactele care au existat între reprezentanții acestui guvern și diverse medii din Marea Britanie au produs o percepție pozitivă, o percepție a faptului că lucrurile se mișcă într-o direcție bună. Repet, vorbesc de ceea ce îmi spun interlocutorii mei de acolo, nu știu exact care e percepția sau nu vreau să comentez percepția din România. Dar acolo lucrurile sunt văzute ca un pas înainte, mai ales că în raport cu guvernul anterior existau niște sensibilități legate de teme pe care probabil le puteți intui. În ceea ce privește candidaturile, nu știu, nu am o părere formată. Cred însă că întotdeauna la fiecare ciclu electoral e bine să asistăm la o anumită reîmprospătare, fie și parțială, a celor care intră în Senat și în Camera Deputaților. Să vă rog să ne întoarcem la episodul plecării dumneavoastră de la Cotroceni ca ambasador. Pentru că după această plecare au apărut și scenarii. S-a vorbit de o posibilă tensionare a relațiilor noastre cu președintele, la niște probleme pe care le-ați putut avea aici. Care a fost, de fapt, adevărul acestei plecări, din spatele acestei plecări? Și doi, de ce credeți că până astăzi președintele Iohannis nu a numit un înlocuitor în acel cabinet al nostru? Bun, acum sigur că se fac tot felul de scenarii, lumea acceptând mai greu că la un moment dat în viață îți doresc să mai faci și altceva decât politică și să experimentezi și alte ocupații și poate uneori să te degajezi un pic de tensiunea pe care o implică viața politică internă și uneori chiar de agresiunea la care ești supus în viața politică internă. Nu au fost și nu sunt tensionate relațiile cu președintele, altfel nu cred că după sau la sfârșitul mandatului meu la Cotroceni aș fi fost decorat de președinte cu Ordinul Național Steaua României pentru activitatea mea în organizarea și funcționarea administrației prezidențiale. De ce n-a numit un șef al cancelariei, trebuie să întrebați administrația prezidențială, ceea ce însă mi-au spus colegii, asta urmează să verificați dumneavoastră cu administrația, este că în organigrama aprobată ulterior sau această funcție pe care am deținut-o eu, nu mai există funcția de, să spunem, coordonare la nivelul consilierilor. Și atunci, ultima întrebare o să fie una extrem de scurtă, mai ales că suntem încadrați aproape în cele 5 minute. O să vă rog să-mi numiți 3 persoane, personalități despre care dumneavoastră credeți că, din România desigur, că se bucură de o imagine extrem de bună în Marea Britanie. Da, e o întrebare interesantă.
n-am încă suficientă experiență ca și ambasador în Marea Britanie, ca timp vorbind, sau suficiente contacte în ultimele două luni pentru a putea să fac o asemenea ierarhie. Am înțeles. Eu mă gândeam că o să mă duceți în istorie și nu o să-mi vorbiți de prezent, dar deocamdată ziceți că prezentul nu l-ați radiografiat, să zic așa. Nu, deocamdată nu, și în fine, și la noi dinamica este destul de fluidă. Haideți să ne mutăm un pic tot pe zona diasporei, pe zona externă, și să comentăm un pic din punctul nostru de vedere cum mi se pare că s-a mișcat Parlamentul, Guvernul, în general autoritățile din România, de fapt, cum s-au mișcat ele pentru a evita situații pe cum cele de la votul de la prezidențiale, când românii au fost efectiv batjocoriți, stăteau la coadă, nu puteau să voteze. Povestea asta cu votul prin corespondență, cu înscrierile, cum o vedeți pusă la punct în momentul ăsta de către autoritățile din România? Eu cred că, pe de-o parte, la nivel legislativ a existat voință politică din partea partidelor. Sigur că poate că votul prin corespondență nu e o formulă magică. Din partea tuturor partidelor. Nu vi s-a părut că a tras mai mult stânga sau mai mult dreapta, în sensul ăsta? Undeva, să spunem că la nivelul PNL-ului a existat poate mai multă inițiativă. În mod sigur mai multă inițiativă, dar până la urmă a existat un consens politic în jurul acestei chestiuni. Formula tehnică rezultată din lege, nu știu dacă e cea mai bună. În paranteză fie spus, nu cred că există o formulă ideală. Eu am studiat tema asta a votului extern, cum este numit în teoria politică. Să știți că controversele care există în ceea ce în România există în toate statele lumii care au o diasporă relativ numeroasă. Fie că vorbim de Israel, fie că vorbim de Franța, au fost măsuri legislative, au fost reveniri și așa mai departe. Vom vedea cum se va verifica. Pe de altă parte, cred că și Ministerul de Externe și Autoritatea Electorală Permanentă au făcut suficientă campanie. Am făcut și noi. Vreau să vă spun că la Ambasada României în Marea Britanie, pe pagina noastră de Facebook, am inventat o aplicație care permite celor care doresc să se înregistreze să-și printeze direct de pe pagina de Facebook formularele de înscriere. Și am încercat să o diseminăm și înțeleg că modelul nostru a fost preluat și de alte ambasade. Deci, autoritățile și partidele au făcut, înțeleg acum că sunt și alte modificări în proiect, care va apărea în aceste zile, vom vedea până la urmă cum se va organiza. Pentru că răspunsul comunității este deocamdată destul de slab. Cred că noi avem la ambasadă undeva în jur de 300 de înregistrări. Reprezentativitatea... Ceea ce nu permite neapărat, ținând cont și de distribuția geografică, să înființăm noi secții de votare. Deci, până la urmă, ele vor trebui înființate tot pentru o decizie de tip administrativ. Reprezentativitatea în Parlamentul României a diasporei, cum vi se pare în momentul actual? Unii spun că sunt totuși prea puțini parlamentari în comparație cu numărul de români care sunt plecați în exterior și care, până la urmă, ar avea nevoie de parlamentar să le reprezinte drepturile. Credeți că forma actuală este totuși una normală sau ar trebui extinsă? Este foarte greu să o extinzi. Eu am participat și la Parlament la diverse discuții de acest tip, pentru că până la urmă, dacă ai un anumit pachet de voturi care vin din diaspora și cumva numărul de parlamentari e raportat la cei care votează efectiv. Ar risca o disproporție dacă numărul de mandate alocate pentru diaspora ar fi mai mic. În felul acesta,
Bun, poate, se mai poate umbla la, s-ar fi putut să se mai umble la cifre, în momentul de față nu se poate, dar asta este o chestiune de reflecție pentru, știu și eu, poate o viitoare comisie de modificare a Constituției. Și pe final o să vă rog să ne mai mutăm un pic în zona asta politicii mioritice și o să vă întreb cum se vede. Dați o conotație din foarte afară... negativă politicii interne. Nu, am zis pur și simplu e mai colorată. Așa, e mai sună, colorată, poate sună, da. Am bine, ajungeam să folosesc cuvânt așa cum vorbesc britanicii. Cum vi se par reacțiile fostului premier Victor Ponta legat de toate evenimentele externe? A vorbit despre cum s-a gestionat criza în Italia. A vorbit despre cum face sau nu face președintele Erdogan lucrurile acolo. Pare că vrea să fie foarte activ, dar nu neapărat în mediul românesc, cât raportat la politica externă. Vă lasă cumva o impresie care avea un alt plan decât de a rămâne în politica românească, Victor Ponta? Da, pe mine planurile domnului Victor Ponta în momentul de față mă interesează foarte puțin. Știți că în cariera mea anterioară am avut anumite polemici, domnul Ponta cu mine, eu mai puțin da. Cu domnia sa. Când se va scrie istoria ultimilor ani, poate că și arhivele vor devoala efectul domnului Ponta asupra imaginii externe a României. Efectul nu în sens pozitiv. Și ultima întrebare. Credeți că scandaluri specifice mai mult nouă și mai puțin altora, că văd că la noi tot izbucnesc în zona serviciilor de informații, cum este recentul caz al chemării la DNA unei întregi conducere a principalele servicii de informații, serviciul de informații al Ministerului de Interne, dăunează modul în care este percepută România ca partener strategic în relațiile cu și cu Uniunea Europeană și până la urmă de ce nu și cu NATO? Dați-mi voie să nu comentez acest fenomen deja. Domnule ambasador, vă dorim succes, un mandat liniștit, dar activ și vă mai așteptăm alături de noi ori de câte ori găsim ocazie și timp comun. Și eu vă mulțumesc.